Cum ți s-a părut meciul de azi, evoluția băieților? A fost mult mai bun decât meciurile anterioare. A fost greu pentru că este o perioadă de acumulări. Până acum au răspuns bine la antrenamente. Se simte o ușoară oboseală, dar e și foarte greu pentru că va mai dura ceva timp, puțin timp de acum încolo până vom deveni omogeni, pentru că sunt foarte mulți jucători noi. Mulți au jucat pentru prima oară împreună, mulți dintre ei, aproape toți, și este încă greu. Dar eu sunt optimist și am o mare încredere că dacă vor mai veni, eu știu, 2-3 jucători, putem face treabă bună în nou sezon. Vrei să remarci pe cineva? Nu îmi place să remarc cu jucători la nume, nu. Întreaga echipă, toți au luptat astăzi, toți au făcut un antrenament foarte bun, a arătat foarte multe ocazii, după cum ați văzut. Din păcate, le-am spus și noi, dacă nu reușim să marcăm din ocaziile pe care ne le creăm, e greu să câștigăm un meci. S-a dovedit ceea ce le-am spus înainte de meci. S-a dovedit pe parcursul celor 90 de minute. Poate la meciul viitor vor reuși să și marcheze. Dacă ar trebui să jucăm mâine cu Pandurii în prima etapă, ai avea conturat un prim 11 sau... Dacă am jucat mâine cu Pandurii, ai ști cu cine să începi meciul sau ai dormit zbuciumat? Da, în acest moment da. Dar eu sper să mai aducem 2-3 jucători în zilele care urmează. Jucători pe care mi-aș dori să-i avem măcar la ultimele 2 meciuri amicale. Care sporturile care sunt deficitare? Mai căutăm în acest moment un fundaș central, un atacant sau chiar 2 atacanți. Cam astea sunt posturile în acest moment, să spunem așa, deficitare. Posturile unde am mai avea nevoie. Dar așa că așteptăm să vedem zilele viitoare dacă vor mai veni. Se prelungește cantonamentul cu 3 zile? Da, eu am cerut acest lucru pentru că avem nevoie de încă 3-4 zile de cantonament în plus. După cum am spus mai devreme, au venit foarte mulți jucători noi și avem nevoie ca ei să stea împreună cât mai mult timp pentru a se cunoaște mai bine, și mă bucur că am reușit să rezolvăm să mai rămânem încă 4 zile în plus. Un mesaj pentru fani? Să aibă încredere în noi. Să aibă încredere în noi că, din punctul meu de vedere și din punctul băieților de vedere, vor face tot ceea ce este posibil ca în sezonul viitor să nu-i dezamăgească.